care le-a avut ANAF. În urma discuțiilor pe care le-am purtat mai devreme, am ajuns la concluzia că încă în ceea ce privește sprijinul nostru, care, după cum știți, a fost de la bun început în favoarea susținerii Aqua Careș, se pare că formula prin care dorim să garantăm noi Consiliul Județean cu această suprafață de teren încă nu este agreată de ceilalți și, ca urmare, vă rog să retragem aceste puncte, urmând să vedem ce se poate face în continuare. Și dacă nu, eu nu pot decât să vă mulțumesc pentru sprijinul pe care l-ați arătat toți pentru a sprijini Aqua Careșul cu această garanție. Și cam asta e, n-aș dori să comentez mai mult. Sper ca, într-un final, lucrurile să se rezolve pozitiv. Dacă sunteți de acord cu retragerea celor două puncte de ordine, cine este pentru, împotrivă, abțineri, mulțumesc. Ar trebui să știm cât costă acel teren sau cât costă o hotărâre de Consiliu în care am aprobat un raport, la care ați fost și dumneavoastră, ați fost parte, am aprobat raportul de evaluare. Al doilea raport de evaluare era o solicitare a ANAF-ului prin care mai anterior, 9,8 este valoarea terenului în raportul care... Domnul președinte, dacă îmi dați... Simt nevoie să intervin și să facem să... Când? Mi-a promis mai acum. Vreau să vă spun că discuțiile pe care le-am purtat au fost toate... Doamna prefect, dar nu mai puțin. Vă rog să se consemneze că eu nu am spus niciun moment că sunt, am spus doar că încă nu s-a găsit o formulă. Încă nu se dorește să găsească o soluție pentru rezolvarea problemei cu acasă. Vă rog, aveți și domnii de la presă, vă rog eu să mă citați corect. Pentru că știți, după cum știți foarte bine, tot ce discutăm aici se consemnează. Dar eu nu am pronunțat nici o secundă. Cred eu că este necesar să fac această precizare, pentru că domnii consilieri de teren trebuie să cunoască despre ce este vorba. Dumneavoastră ați făcut un proiect de hotărâre și o hotărâre de Consiliu referitor la această garanție pe care, atunci când i-am făcut controlul de legalitate la nivelul instituției prefectului, am considerat că nu este complet. Și vreau să mă refer la raportul de evaluare pe care dumneavoastră l-ați făcut și în care ați trecut suprafața de teren plus cele 48 de clădiri pe care le-ați preluat prin protocol de la Ministerul Apărării și care în raportul de evaluare avea o valoare zero. Ori eu vă spun că dumneavoastră în Consiliul Județean aveți în contabilitate aceste clădiri cu o valoare foarte mare și pe care nu putem pierde pur și simplu prin acest raport de valoare și prin garanția pe care urmează să o pune dumneavoastră la finanță. Eu am considerat că este necesar să clarificați situația juridică a acelor clădiri, pentru că este patrimoniul dumneavoastră al Consiliului Județean și chiar dacă eu fizic aș putea să apreciez că acele clădiri nu au nicio valoare sau o valoare redusă, dumneavoastră trebuie să le clarificați juridic în contabilitate. Adică dacă punem rău în față că peste un an de zile nu se face acea eșalonare de către Aqua Careș și se procedează la valorificare, eu vă spun că nu se pot valorifica acele imobile, respectiv terenul, având în vedere că acele construcții sunt proprietatea Consiliului Județean și sunt pe terenul respectiv. Lămurirea pe care ați încercat să o faceți dumneavoastră cu domnul secretar cu privire la faptul că acele clădiri urmează situația juridică a terenurilor, nu vă avantajează pe dumneavoastră ca și Consiliul Județean, din contră vă face o pierdere. Și consider că aceste acte administrative de contabilitate de declasificați, de pierdeți pe drum și atunci, fiind terenul liber, să poate pune acea garanție în condițiile legii. Eu consider că peste un an sau doi, când ați proiectat și ați făcut acele acte administrative,
în momentul în care nu se poate recupera suma pe care cei de la parcare ar trebui să o plătească. Îmi pare rău că se face această apreciere. Eu am fost de partea dumneavoastră de la început. Am încercat să găsim soluțiile legale, precizez încă o dată legale și numai legale, cu privire la acest aspect. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți că nu este nimeni împotriva acestei proceduri de salvare a apacarului. Din păcate, după cum le-a prezentat directorul de dimineață la ședință, evenimentul s-a și produs. Deja ni s-a asistat finanțarea și probabil cele 20 de milioane de euro pe primul program urmează să fie restituite și din păcate această restituire o vor face acționarii care sunt la Coacoara și inclusiv Consiliul Județean care are un procent mare în acțiuni, respectiv este acționar majoritar. Deci vă rog să înțelegeți că nu s-a opus nimeni, nu s-a opune nimeni, dar trebuie să respectăm legea și să avem garanția că și acum, și peste un an de zile, nu vom avea aceste răspundere. Vreau să vă spun că ar fi fost corect ca dumneavoastră, cei care ați preluat aceste clădiri cu terenurile, să procedați la conservarea lor și dacă s-au declasificat datorită evoluției în timp, atunci era o problemă, dar faptul că nu ați conservat, există o răspundere. Și cine v-a făcut această pagubă, să nu spun prejudiciu, va răspunde. Nu o să fiu de acord să accept un compromis ca să încălcăm legea. Pe care nu vreau să o plătim împreună atunci când statul trebuie să recupereze sumele de bani. Vă mulțumesc. Da, domnul prefect, eu vă repet încă o dată că tot ce a spus dumneavoastră vis-a-vis de ce aș fi spus eu nu este adevărat. Eu v-am spus doar asta. Așa m-am exprimat că retragem aceste două puncte și să știți, eu încă sunt persoana care am un scenariu încă optimist. Dacă se mai poate ceva și pe ultima sută de metri, ar trebui să se facă. Faptul că noi, Consiliul Județean, nu putem să punem, da? Cum spuneți dumneavoastră, nu avem toate pârghiile legale să punem această suprafață ca și garanție, nu înseamnă că încă 7 acționari care au beneficiat de aceste lucruri nu pot să participe cu o astfel de garanție. Noi nu am făcut decât să încercăm să sprijinim încă o dată pentru a 4-a oară Aquacarașul în situația dificilă în care se află, având în vedere că doar ridicarea sechestrului și deblocarea acestui conturilor bancare ar putea să fie benefică următorilor pași. Reimbursul trebuie pierdem tot. Indiferent de cum se numește, cum spunea și dumneavoastră, operatorul, dar e putea să pierdem proiectele cetățenilor. Problemele de natură juridică ale societății sunt inclusiv cele de dare afară, o concedere colectivă. Astea trebuie toate gestionate juridic. Ordonanța asta îmi impune ca să dăm, dacă citiți hotărârea, noi mandatăm reprezentantul nostru în Aquacara și să voteze pentru achiziționare. Atât. Dacă vreți, e o hotărâre generică până la urmă. Dar un mandat expres. Dat reprezentantului nostru, citiți articolul 1, deci aprobăm achiziționarea asta și în articolul 2 mandatăm expres reprezentantul nostru să voteze în altul. Vă trebuie ceva pentru care vreau să zice. Vădeți? Că un asemenea de mers doamnați și la ceilalți acționari. Da? Și ei care sunt de fapt dacă îmi permite și mie, domnul vicepreședinte, având în vedere că anterior dumneavoastră a adresat pe ordine de zi proiectele de hotărâri cu garanțiile, știți că din discuțiile care le-am purtat anterior cu reprezentantul ANAF-ului, aceea ridicarea blocării conturilor este strict legată de această garanție. Dacă ați suspendat dumneavoastră procedura, nu mai este nicio șansă să se deblocheze acele conturi ca să poată să facă plățile.
până când nu continuăm cu ce am început, să putem să găsim o soluție juridică, eu zic că votați fără niciun fel de finalitate. Da, vis-a-vis de retragere, așa cum am explicat și anterior, v-am spus. Deci am demarat deja procedura pentru a intra nu atât pentru garantarea către Apocaraș, dar pentru a intra în legalitate cu acea unitate militară, am demarat deja procedura, am discutat cu cei responsabili să întaburăm toate acele clădiri și după aceea să facem evaluare. Deci aia e indiferent. Deci, împotrivă? Thank you.